Bună ziua! Astăzi vom face o tartă sărată, o tartă de post vegană, o variantă mai sănătoasă, zic eu, la spanakopita grecească. Este o tartă recomandată persoanelor cu intoleranță la gluten, pentru că nu conține gluten, sau alergie la gluten și totodată persoanelor care iubesc spanacul, dar nu numai. Este o tartă delicioasă și ingredientele le veți găsi în descriere, ca de obicei, și le voi aminti și în acest video. Într-un bol vom pune 450 de ml de apă minerală carbogazoasă. Eu folosesc apă minerală carbogazoasă ca să nu mai adaug afânători, cum ar fi bicarbonat sau praful de cop, pe care îl folosesc mai rar, pentru că nu este atât de sănătos. Am adăugat și puțină sare, puneți o linguriță sau după gust, și am cernut deasupra 250 de grame de făină de năut și am amestecat cu untel compoziția. Am adăugat și 3-4 linguri de fulgi de drojdie inactivă, a nu se confunda cu drojdie obișnuită. Este o drojdie inactivă, adică nu mai fermentează și este folosită în mod special de către persoanele vegane și vegetariene, deoarece este bogățită cu vitamina B12, care este indispensabilă pentru vegani în mod special. Am adăugat și 30 de ml de ulei de măsline presat la rece, care este opțional, dar va da un gust mai plăcut și va face aluatul să fie puțin mai afânat. După ce amestecăm foarte bine această compoziție, o lăsăm deoparte și ne ocupăm de umplutura. Într-o tigaie antiaderentă vom pune 500 de grame de spanac. Eu l-am spălat foarte bine, frunză cu frunză. Nu l-am tăiat, dar puteți să-l tăiați sau să rupeți bucăți cu mâna dacă frunzele sunt mai mari. Și punem și 2 cepe verzi tăiate mărunt, sau dacă nu avem ceapă verde, putem locui cu o ceapă uscată tăiată mărunt. Gătim sub capac până lasă lichid. Când spanacul lasă mai multă apă, gătim fără capac până rămâne totul uscat. Apoi lăsăm să se răcească și în momentul în care spanacul și ceapa s-au răcit, adăugăm într-un vas din acesta. Eu am folosit un vas din acesta termorezistent, dar puteți să folosiți o tavă. Vasul meu are dimensiunea de 27 de cm în diametru, dar puteți folosi oricare altă tavă pe care să o tapetați cu hârtie de copt sau să o ungeți cu puțin ulei, să o tapetați cu puțină făină. Deci punem în această tavă jumătate din compoziția cu făină de năut. Am adăugat spanacul cu ceapa, puneți în spanac, am uitat să amintesc, sarea și, dacă doriți, și puțin ulei. Și apoi am adăugat peste spanac 300 de grame de brânză tofu frământată. Eu am aici o brânză făcută în casă, sau puteți să puneți o altă brânză vegetală. O să vă las sus în dreapta și jos în descriere câteva rețete de brânză vegetală. Și adăugăm peste cealaltă jumătate de compoziție. Aplatizăm frumos și apoi vom introduce tava în cuptorul preîncălzit la 170-180 de grade Celsius. Vom pune grătarul înainte, dacă aveți un vas din acesta de sticlă, așa cum am eu, din acesta termorezistent. Puneți grătarul doar în momentul în care introduceți tava în cuptor, pentru a preveni spargerea. Lăsăm în cuptor pentru 30-35 de minute, acum depinde de cuptor, nu lăsați prea mult pentru că se va usca. Aluatul este sfărâmicios, după cum vedeți, s-a crăpat puțin pentru că nu are gluten, nu este cu gluten și nu conține nici afânători. Este o tartă delicioasă, zic eu, și vă recomand.
Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!